O săptămână cu porțile deschise. Este vorba despre centrul Veverița Roz, care în această săptămână este deschis pentru toți părinții care vor să-și înscrie copiii la programul After School. Reprezentanții centrului au pregătit tot felul de jocuri și programe din care ei să învețe mult mai ușor calculele matematice sau alte lucruri interesante. Aici este Veverița, da? Noi ne numim și noi, ca instituție, Veverița Roz. Un centru în care copiii făgărășeni vor putea învăța jucându-se și în care își vor putea dezvolta abilitățile. Zeci de părinți au fost ieri prezenți la acest centru pentru a vedea ce vor învăța copiilor în timpul pe care și-l vor petrece după orele de școală. Această săptămână a porților deschise este către părinți. Este organizată în scopul de a înțelege. Este un program after school, în care copiii își dezvoltă abilitățile pentru în plan cognitiv, în plan practic, abilități pe care le au ei, le dezvoltăm în mod natural. Copiii au posibilitatea să-și aleagă singuri activitățile pe care și le doresc. Copiii au fost foarte încântați de tot ce au găsit în acest loc. Micuții care au frecventat această formă de învățământ și anii trecuți au fost și ei prezenți ieri la ziua porților deschise. Te joci? Și ne spui și nouă ce faci acolo? Cum te joci tu? Cu papalotele. Îți place? Jucă aici. Și aștept să înceapă. Da. Eu mă joc cu apă. Îți place aici? Da, mie-mi place aici cel mai mult. Acum a venit. Și cum ți se pare? Eu am zis. Frumos. Aici se împrumută banii. Și îți place să te joci? Da. Aștept să înceapă? Da. Programul va fi în fiecare săptămână, după amiaza, 3 ore. Luni, marți, miercuri, joi, vineri. Cu posibilitatea să avem și 2 ore dimineața, în funcție de solicitări. Conducerea centrului intenționează să creeze un sistem de abonament pentru copiii care vin zilnic.